Sănătate, numai bine, dragilor! Acum vreau să fac un videoclip pentru Weekender, care mi-a adresat o întrebare. Se apucă de ride sharing și vrea câteva sfaturi de început. Weekender, de început, ce să zic? Sfaturi ar fi, depinde, dacă te bagi pe o flotă și ți-ai așa o mașină în chirie ca și mine, să fii atent la ce comisioane ți se bagă, ce condiții ai de muncă. Sunt mulți care lucrează legal 100% cu carte de muncă și asta presupune mai mulți bani să dai tu, bineînțeles. Bine, ești și asigurat și așa. Da, sunt vreo 1500 de lei pe lună dați la stat și nu, dacă nu lucri mult, cum nu lucru nici eu mult, uite că o și intra comandă, atunci nu prea se merită să dai carte de muncă. Eu lucru cu un contract de ăsta fără carte de muncă și plătesc 25% la Bolt, 19% la Uber, în funcție de aplicații. Acum am văzut că Uber-ul merge mai bine, au ceva promoții foarte tari pentru clienți și 10% comision din brut pe flotă. În rest nu mai plătesc nimic, plătesc chiria la mașină. Și sfaturi ți-aș da să-ți iei și tu un spring de ăsta ca să faci bani. Da. O Dacia Spring electrică ca să poți să faci bani fain. Asta nu e mult. Se dau în chirie cu 600, 550, 500 am văzut chiar. Încărcarea mă costă 150 de lei pe săptămână, oricât încarc. Bine, asta e ceva pont, ceva șmecherie, o să te interesezi să vezi de la care o să-ți iei mașina, o să spună care e pontul cu încărcările. Și da, eu plătesc 650 de lei pe mașina asta pentru că e colantată. Dacă îți găsești mașină colantată, acolo se mai adaugă banii de colant. Numai că și aici e o problemă, pentru că colegii se plâng că nu prea le intră banii de colant. Încă eu n-am făcut colantare. Luna viitoare aștept să intre. Dacă nu intră, nu intră. Asta este, da. Sper să intre. Și la colantare, dacă faci 650 de curse într-o lună, îți mai dă 1500 de lei, din care ți se trage 150 de lei, 10% comisionul, care te ajută destul de mult. Așa că eu zic că e bine. Și ce ar mai trebui să știi? Ce? Să-ți faci ambele conturi, și Bolt și Uber. Când nu este de lucru pe Bolt, bagi pe Uber și să ai cât mai puțin timp stat aiurea. Asta. În rest, să mergi liniștit, să nu te stresezi, oricum clienții nu o să vorbească mult cu tine, că intră, zic numai bună ziua, la revedere, majoritatea, și e foarte fain, te plimbi toată ziua, ascult muzică, nu e prea mare lucru. No, da, în special la asta, să fii atent la comisioane, că sunt care iau 12% comision plus carte de muncă și atunci trebuie să lucri ca un negru pe plantație 12 ore pe zi. Eu lucru 6 ore pe zi, în weekend lucru mai mult și eu sunt mulțumit cu cât fac. Oricum nu te vei îmbogăți de aici, asta spun sincer. Numai dacă poate vei fi un pic mai bogat așa, cu
vreo 1000-2000 de lei. Așa, depinde cum îți... pe ce strici bani. Aia e altă poveste. Da, cam asta am avut de zis. Ca să nu scriu în comentarii un roman. A, bun, și de ce spun asta cu mașinile? Eu am lucrat pe mașina mea, care e acasă acum, și nu mi-am mai băgat bani în ea, pentru că nu merită. Eu dădeam 800-900 de lei numai pe motorină, deci asta mi-a să la 800 de lei. Încă și mai puțin, dacă îmi dă și colantul, mai puțin de 800, undeva la 700-600 poate pe săptămână. Și am lucrat și pe Golf electric, am lucrat și pe Toyota Prius, pe hibrid. Și hibridul e ok. Deci hibridul, dacă vrei un pic mai mult confort, într-adevăr hibridul e bun. Da, așa, acolo, dacă lucri mai mult, vei băga mai mult combustibil. Aici, cât lucri, nu contează, că tot 150 de lei plătesc pe săptămână și încar de câte ori vreau. Asta e diferența. Deci, pe mașina asta, am rămas cu cei mai mulți bani. Nu că am făcut cei mai mulți. Pe asta am rămas cu cei mai mulți bani. Și eu te sfătuiesc să-ți faci foarte bine calculele înainte să te apuci de treabă, pentru că până la urmă faci asta pentru ca să faci bani. No. Și de plăcere, că îți place să conduci, poate, și mie îmi place să conduc. Dar trebuie să ai și un beneficiu, să îți rămână niște bani la sfârșit de săptămână sau așa, să fii satisfăcut un pic. No. Cât despre orele de lucru, dacă vrei să lucri și nu ai obligații, cum am eu, de exemplu, acum mai vineri, am lucrat un pic de pe la vreo 12 până acum și chiar mi-a mers foarte bine, am prins numai curse bune. De obicei, dacă nu ai obligații și ăsta, te sfătuiesc să ieși la ora 4 dimineața și să baci până pe la vreo, nu știu, la 4 după masa, dacă vrei. Sau dacă vrei să faci o pauză, să lucri de la 4 până pe la 10 și faci o pauză și să ieși de la 4 iară până pe la vreo 10. Ăsta ar fi ideal programul. Să tragi un pui de somn, să mănânci, eu știu ce mai faci. Că între 10 și 4 merge, dar așa, după câte am observat eu. Sau dacă vrei să lucri de noapte, noaptea e mai liber orașul și atunci poți să ieși noaptea și să stai până dimineața, să bagi așa de pe la 6, da, de pe la 4 după masa până 4 dimineața. Cam așa aș face eu. Dacă nu aș avea nicio obligație și nu aș avea nici copii, nimic, asta aș face. Și aș vrea să fac bani. Dacă ai obligații ca și mine și ăsta, eu vă spun cum lucru. Eu lucru de obicei după la ora 4, cam așa. De pe la 4 și stau până pe la 12, 1-2 noaptea maxim. Deci când chiar am chef de lucru. Chiar am chef să mai stau, să mă mai gândesc, mai fac un videoclip de ăsta pe YouTube, eu știu, și-s relaxat. În rest, cam 6 ore lucru pe zi. Așa că, sâmbătă, duminică, lucru toată ziua și atunci îmi egalizez săptămâna. Și chiar și vineri, câteodată, cum e astăzi, lucru un pic mai mult. Da, și să nu te enervezi pe clienți, să fii relaxat, nimeni n-are nicio treabă cu tine, păstrează distanța în trafic, că sunt mulți șoferi. Dacă n-ai condus până acum pe taxi sau Bolt și ai condus numai așa, o să te întâlnești cu foarte mulți șoferi care să te enerveze, dar
nu îi lăsa să strice ziua. Găsește-le o scuză mereu. Eu așa fac. Dacă mă clansonează cineva sau văd că se bagă în față, îi găsesc totdeauna o scuză și nu mă enervez să îmi stric ziua. Să zic, o, prostul ăsta, o, băga mea și scoate mea și nu. Mă gândesc, bă, poate are o problemă, cine știe ce, unde se grăbește, treaba lui. Și îți vezi de treabă. Iar clienții, nici pe ei nu-i lăsa să strice ziua. Mai vin clienți cu figuri, cu tot felul de frustrări. Oi, băga în seamă, frate. Aprobă-i. Da, da. Dacă nu sar calul. Dacă sar calul, trebuie să-i omori. Asta este. Nu, eu glumesc, da. O, trebuie băga toată lumea în seamă. Trebuie să ai o zi faină tot timpul. Cum fac eu. Eu îmi pun muzica care îmi place mie și eu mă concentrez pe muzică. Eu nu mă gândesc că pus la lucru. Eu mă gândesc că ascult muzică și mă plimb. Asta e în capul meu. Nu că trag să fac bani. Pentru mine e o relaxare. Mă plimb, ascult muzică. Fain. Și când mă plictisesc, sau când mi-e foame, mă duc și mănânc. Nu las, chiar dacă intră curse. Opresc, mă duc și mănânc. Chiar dacă intră curse, paf, opresc, mă relaxez un pic dacă am nevoie de un pic de plimbare. Opresc cum am fost aici. Pac, am oprit, m-am plimbat un pic, am intrat iar în mașină și acum am dat drumul din nou la aplicație. Și dăm drumul și la Uber. Și dacă merge, merge, dacă nu merge, nu merge. Asta este. Deci trebuie să fii foarte relaxat, zic eu. Dacă vrei să-ți fie bine, acum fiecare cum crede. Eu am lucrat și pe noapte, și pe zi, am lucrat și pe taxi. Am lucrat pe multe mașini și da. Părerea mea e asta. Și sfatul ăsta ți-l aș da ca și cum mi-aș da mie sfat. Numai probabil că nu știu cum ești, poate nu o să le ai în considerare, dar poate o să te ajute. Poate crezi că mint, dar o să vezi când te apuci de treabă că n-am mințit deloc. Da, și ca aplicație am spus, Uber-ul acum mi se pare că dă semne de mai multe comenzi, devine mai puternic. Dacă tot așa continuă Bolt-ul să facă figurile astea cu colan, cu curse, am văzut, postează colegii că sunt curse care nu sunt plătite la tariful care e standard și dă tarif mai mic pe distanțe mai mari. Dacă continuă așa, eu cred că Uber-ul o să aibă foarte mult de câștigat aici. Și ca sfat aș zice să ai grijă la curățenie. Foarte important. Mașina să-ți fie curată mereu. Uite, să-ți mai aranjez ăstea în ea, de exemplu, că sunt foarte nașpa făcute. Ăsta așa am primit mașina cu... Nu-l pot scoate nici cum. Trebuie să-i dau o perie aici. Dar în rest e curat, în regulă. Important e să nu te mănânce pielea de mizerie. Că vă spun sincer, am primit o mașină foarte mizerabilă și m-am dus un pic cu ea și a început să mă mânce pielea de cât de jegoasă era. M-am dus și am curățat-o, am băgat 4 aspirări o trebuie să-i dau la mașina aia, până ca să o fac cât de cât. Așa că, da, dacă îi faci un aspirat, când vezi tu că e un pic murdară, nu știu, poate să
de două ori pe săptămână, să zic așa, o întreții destul de bine. Curățenia, eu zic că e foarte importantă. Să nu fumezi în mașină, dacă fumezi. Nici eu nu fumez în mașină. Și ce mai pot să zic? Ce sfaturi? Astea sunt, cred că, cele mai importante sfaturi. Așa că cu astea fiind spuse, dacă mai ai întrebări și am ratat eu ceva, scrie-mi în comentarii și îți răspund acolo, sau mai facem un videoclip dacă e foarte mult de vorbit, că mi-e mai ușor să fac videoclip. Uite, o și intra comanda. No, să vedem cât îi... Uite-te, ca să știi. Madalina. Merem aici, lista pasagerilor. Și aici vedem că atâta e cursă, 17 lei. Asta e cea mai slabă cursă de astăzi. Dar nu-i problemă, că leu cu leu fac milionul, cum se zice. Așa că merem fain frumos după Madalina. Să vedem. Oare ce rochiță are? Oare e blondă? E roșcată? E șatenă? E brunetă? E tânără? E bătrână? Cum e? Centura, mătii. Da, frate, și până la urmă viața e faină. Deci, te plimbi, te relaxezi. Uite, mă, că a intrat o comandă mai balșoaie. Dar nu merge, merge după Madalina. Că deja mi-am imaginat că Madalina e faină. Da, sper să nu mă înșel. Îți mai scalzi ochii, că aveți multe aici, multe, multe gagici, foarte multe, dar cu uitatul rămâi de obicei. Și asta este. Dar măcar ai văzut ceva frumos și îți poate îmbunătăți starea de spirit și ziua ți-o poate face mai bine, o domnișoară de asta care vorbește așa frumos și arată bine. Zic și eu că-s cam... Zic astea pentru că-s cam... că-s cam disperat acum. Da, ce face? Mai avem și perioade de astea. Nu contează. No, cam despre asta am vrut să vorbesc. Eu cred că am vorbit destul. Mă rog la lucru, adică la lucru, să mă plimb și să ascult muzică, că asta fac de fapt. Mă apăcălesc pe toată lumea că e o lucru. Da. Toată lumea crede că eu ce mult lucru, dar de fapt eu nu lucru nimic. Nimic nu lucru. Eu mă plimb, ascult muzică. Acum, fiecare face cum crede. E important ce ai în creier. Aia e adevărul pentru tine. Poți să faci exact aceeași treabă și te gândești că, uai, ce greu e, mă doare spatele, ai, cât am lucrat, eu nu știu ce. Eu n-am lucrat nimic. Am stat numai și am ascultat muzică. Și m-am holbat după gagici. Și m-am simțit bine până la urmă. Ce să zic? Doamne ajută, sănătate, numai bine.